Salutare toată lumea, eu sunt Alex și bine v-am găsit la un nou video. Măsura e foarte tare, trebuie să rămâi mișcat, adică să știți voi, să stați, să lăsați mai. Uite, așa e și aici, nu muriți definitiv, doar sunteți moare și cădeți. Deci, vezi că pe mine cine mă enervează îl iau la haliți. Oh my god! Voi ați văzut? Ați sărit ca pe o trambulină. Ce trebuie să faceți aici? Trebuie doar să apăsați pe tun și acolo e cel mai greu. Trebuie să te elimenească până la capăt. E foarte mult. Știți ce e linia aia? Te-va știți voi. Uite, vă aduce înapoi. Uite, mă prefac eu, am ajuns la 1, la asta 1, gata. Uite, hop. Dacă nu am ce să fac, am moment dat, dacă nu, uite, eu am ajuns în altă parte. Acum e amuzant să vedeți cum se lasă, uite, hop. Deci, iată. Scuzați-mă. Un pic mai amuzant. Bă, de ce mergeți? Alo? De obicei trebuie să faci asta când mergeți. Să intri aici și gata, ți-a dispărut. Gata. Gata, Boris. Gata. Boing. Nu te duce, m-am dus la treia. Păi, what? El merge iar singur. Nu știu, când mergi și te trezești, ia. Uitați-vă ce față am. Și sunt cam amuzant, uite. Bă, parcă sunt un merc. Voi vedeți? Oh my god, aproape. Voi vedeți cât ne sunt. Asta e una, a doua, a treia și a patra. Eu știți că eu pot să mă pun la 100, a cincea, a șasea, a șaptea, a opta, a noua, și a zecea și a 11. Ajung la 11. Uite, sunt și de ale. Hai să ne ducem acolo. Dar ce se întâmplă, frate meu, acolo? Ce se întâmplă? What? Nu dau să apeși. Wow. Iată, Dumnezeu. Wow, vreau să mă uit. Ce se întâmplă? Până și organele mele transpiră. Am dat instalata pe undeva. Mie în total îmi place și că suntem zdrobiți. Wow! Unde ne ducem în live? Asta mă duce în live. Când mă duce în live am coborât. Nu vi se pare că sunt mai sus decât credeam? Știți, eu sunt într-un colț, Unde m-a dus, mă, ăla? M-a omorât. Dacă te aruncă prea departe, te omoară. Ăla e un balon cu aer cald și m-a dus până undeva. Uitați-l cum zboară. Nu mai pot să mă mai mișc. Am murit de tot.
Bă, dar de ce nu merge? Băieți, cred că s-a blocat jocul. O să dăm puțin pauză. Uitați ce sabie. Am schimbat modul. Că pe bune. Nu, iau. Alo, nu mai pot să mă scuzați-mă, e mama mea și tatăl meu. Alo. Fugi. Că vreau să miros frumos. Ajutor, prieteni. Ajutor. Deja am murit. A făcut. Aole, missing. Să vedem cine mai e. Mai mulți bănuți. Hai să vedem cine a supraviețuit. Tot pe grinuța. Uite, nu, fugi. Cine mai e? Doar asta mai era. Nu? Da, era doar la aia. Bă, pe bune, sunt doar 3. Cum să câștigăm noi cu 3 băieți? Cum să câștigăm? Spuneți-mi voi în comentarii. Gata. Deja suntem praf. Wow. Unde mă? Mai sunt? Băieți, eu nu știu să citesc. Bă, uite. Dar cine mă e aici? Adică e un om invizibil și nu ne lasă. Cred că cartea aia o inspiră pe Granny. Cred? Te rog eu. Te rog eu să fiu joc. Te rog să fiu eu jocule. Te rog să fiu eu jocule. Alo? Cred că mi s-a blocat. Uitați-mă, ăla. Nu mapa asta. Sunt 2 uși și te rog eu să fiu... Nu. Oh my God! Voi vedeți? Eu sunt bun. Trebuie să le pui capcane să se blocheze. Îți arată cum se blochează. Ai câteva secunde când se trezește Granny. Uite ce v-am zis. Uite. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și decorarea a plecat. Tot. Spuneți în comentarii. Bă, dacă te împușcă, dacă te împușcă cu pușca, îți dă knockout. Jumate. Bă, cheia asta, hai vede 2 chei. Gata. Cine intră în ea? E mult. Mai Granny poate să intre, uitați, mai Granny poate să intre prin capcană. Ăștia sunt foarte enervanți. Adică și-au deschis de-abia aia, lacrătul. Deci, spuneți-mi dacă ați văzut cineva.
Cam asta a fost episodul, ne mai vedem, pa, pa!